Salutare tuturor, bine ați venit la un episod. Astăzi vreau să vă arăt ceva mai interesant pentru că avem etape noi în toate campionatele, după cum le puteți observa și pe ecran. Și vreau să vă prezint noile etape pe care le-am primit. Astăzi am primit, nu chiar astăzi, mai de mult am primit etape din aceste campionate din Turcia, Olanda, Portugalia și Belgia. Așa că nu uitați să apăsați pe butonașul de like dacă vreți să vă prezint mai multe etape și pe butonul de like. Apropo, pe butonașul de like și pe cel de subscribe, să dați acolo mare subscribe. Hai să trecem. În primul rând intrăm în La Liga, după cum puteți observa, ne-a dat o nouă etapă. Toate aceste meciuri erau programate la ora 21. Mi le-a dat pe... nu mai știu, nu mai țin minte chiar data. Dar a dat cam pe la sfârșitul lui iunie, undeva atunci, pe 26 iunie mi-a dat, că am făcut și capturi de ecran, dacă vreți să vi le arăt, înainte să vă arătăm. Stați așa să ne ducem în iunie 25, uite mai aici, uite, deci aici ne-a dat noua etapă și acum hai să vă arăt ce s-a schimbat, stai așa. Și acum hai să vă arăt ce s-a schimbat. Aceste meciuri s-au setat după cum le vedeți, da? Și în la Liga 2 o nouă etapă, vedeți. Levante, Granada și Alaves au retrogradat. Și până aici au retrogradat Valladolid, Girona și Almeria. Așa că ăsta se termină tocmai pe 4 iunie. Uitați cum se termină. Și uitați cum era în trecut aici. Ia uitați cum era în trecut. Barcelona încheiase pe teren propriu cu Real Madrid. Acum încheie în deplasare cu Atletico. Ca în acest sezon. După cum o observați. Da. Bun. Avem aici etape, tot ce trebuie. Uitați cum arată. Bun, și până aici s-a făcut. Uitați aici cum arată. N-ai ce să zici, arată corect. Arată bine. Și din Premier League arată, uitați. Abia de mai de mult s-au setat astea. De mai de mult s-au setat. Și aici, da, deci să ne grăbim pentru că nu vreau să începem așa, să facem mai multe episoduri. Sper că în 4 minute să avem timp să vă arătăm astea. Bun, tot ce trebuie. De aici nu s-a băgat. Supercopa s-a băgat chiar ieri. Ieri sau alaltăieri s-a băgat Supercopa. Milan Inter, miercuri 18 ianuarie 2023 de la ora 10. Numai de la 10 le dă, ia uiteți. Stați așa un pic să se încarce. Pentru că trebuie să așteptați să se încarce și pe 27 mai să mai termină. Ăsta pe 28 mai. Ăsta nu pot să dau înainte și înapoi, nu pot să dau. Aici avem și TFB Pokal, Supercupa. Deci sunt multe rău. Vă jur de acuși. Aici nimic nu s-a băgat absolut deloc. Mergem la Liga 1. Apropo, tot la tel s-a mai setat această rundă. Uitați cum s-a setat. Da, Liga 2 la fel. Bun. Hai repede că nu vreau să facem episod așa de mult. Apropo, ceva din Liga 1 s-a setat nou. Supercupa, pentru că în această seară de la 20:30 pe Prima Sport 1, Digi Sport 1 și ce canale mai sunt, se joacă CFR Cluj Sepsi la Arad. Astăzi, uitați ceva nou s-a mai setat. Din Europa League, nu, Norvegia să vă arăt. Eu uitați cum arată aici. Elite Serien, dacă puteți să pronunțați așa, eu pot să pronunț. Obos Liga NM Cup, Super Cup, tot ce trebuie. Și astea sunt noile campionate. Turcia. Aici la Turcia joacă un jucător de la Universitatea Craiova. Dacă vreți, vi-l spun, e Alexandru Cicâldău. Și mai joacă unul de la FCSB, Olimpiu Moruțan. Aici nu se mai seta nimic decât aici în Super League. Ăsta se termină pe 28 mai. Da. Olanda. În Olanda joacă Ajax cu PSV. Dacă vreți, uite, Excelsior. Dar unde e PSV? Uite, PSV. Ăsta se mai termină pe 34 și Erste Divisie s-a mai setat aici. Bun. Și Supercupa, sâmbătă 30 iulie de la 21.
Și cam asta s-au setat noi. Se termină pe 28, v-am arătat. Bun. Mai avem din Portugalia. Aici joacă Benfica, Porto și Sporting Lisabona. S-a băgat și Supercupa. Porto Tondela pe 31 iulie de la 22. Stai așa că nu v-am arătat pe cât se termină. Se termină pe 28 mai. Și mai avem decât din Jupiler League. Ăsta se termină mai devreme. Începe pe 22 iulie. Adică nu mai e mult. Că noi astăzi e 9 iulie. Nu mai e mult până la 22. Nu mai e mult până în 22. Și avem și Supercupa. Înainte să înceapă campionatul. Înainte să înceapă, avem aici Club Brugge Gent de la 19. Pe 17 iulie. Pentru că pe 22 începe MS. Și asta se termină tocmai pe 21 aprilie. Toate meciurile se joacă de la 18 și 15. Dar nu se dă. De la runda 30 se joacă. Bun, acesta a fost episodul. Dacă mai vreți să vă mai arăt niște etape, dați acolo mare butonul de subscribe. Pa, pa!